Vrea să fie bitch, dar o suge în carici, că mănâncă dimineața usturoi cu mici. Vrea să fie hot, vrea să fure meserie, bazat numai că hat rimează bine cu căcat. Vrea să fie dealer de pastile de bine, dar el e doar un paparici cu atitudini umile. Vrea să fie boss, dar el e doar un jegos alunecos, chitros, îl cheamă Hugo Soios. Vrea să fie gangsta, dar o dă în folclor, se pune clor pe rana asta ca să nu apară crusta. Vrea să fie player, dar o dă în manela, îl trădează femela, prenumele e Jagardela. Vrea să fie pimp, dar e un pește obosit, care vinde bagabate cu moloz pe dinți. Vrea să fie, dar nu prea are cu ce, că asta e combinația în sud-est UE.